Da, într-adevăr, așa este, fără niciun dubiu. Dintre toate proteinele care există în natură și pe care omul le consumă, ouăle reprezintă sursa din care proteinele sunt cel mai mult utilizate, adică un procent de 48% din totalul cantității sunt utilizate în scopul pentru care acestea sunt create, acela de a reconstrui mușchii, țesuturile, organele, arterele, părul, pielea și orice altă celulă care temporar se reciclează. Ceea ce determină aceste procente de utilizare a proteinelor din aceste surse este cantitatea și raportul dintre aminoacizii prezenți în aceste proteine. Cei 20 de aminoacizi principali și cei 9 esențiali: histamine, izolecitine, lecitine și așa mai departe. Cu cât avem un spectru mai complet al acestor aminoacizi, cu atât procentul de utilizare a acestor proteine este mai mare, iar celălalt procentaj de folosire a acestor proteine în scopuri energetice sau de eliminare este mai mic. Cu un procent de utilizare al proteinelor de numai 17%, plantele reprezintă sursa cea mai bogată de energie, de reziduri și de țesut adipos. În această categorie de proteine din plante găsim cel mai mic număr din cei 20 de aminoacizi și din cei 9 aminoacizi esențiali și un raport între ei nu chiar optim. Din această cauză, acest procentaj de 83% din proteinele consumate din plante nu sunt utilizate în scopul lor principal, acela de a crea țesuturi, ci sunt eliminate sau sunt folosite ca energie în formă de glucoză, iar surplusul se depune în formă de țesut adipos. De ce ouăle au un procent așa mare de utilizare, mai mare decât chiar carnea și peștele? Cred că pe parcursul evoluției omului, ouăle au fost mai ușor de reperat și de consumat decât a vâna un animal care era de multe ori greu de vânat sau greu de reperat. Iar pentru ouă era destul să le cauți peste tot și găseai cuiburi, reprezentând o sursă ieftină și economică din punct de vedere energetic de procurat. Cel mai indicat este să consumăm ouăle întregi, pentru că numai așa avem un indice insulinic foarte mic, de 21. Mulți nu consumă albușul de ou pentru că zic că conține multe proteine, dar ei nu știu că gălbenușul de ou conține și mai multe proteine. Însă acești aminoacizi esențiali și cei principali, care lipsesc din albușul de ou, îi regăsim în gălbenușul de ou. Și numai combinația dintre aceste două putem să avem un aliment complet în ceea ce privește multitudinea de aminoacizi. Tocmai de aceea avem în comunitatea carnivoră și ketogenică persoane care, deși consumă o dietă cu 0 carbohidrați, au o glicemie altă și nu pot să slăbească. Din acest motiv, că consumă o dietă săracă în acești aminoacizi. Nu au o dietă completă și nu consumă o varietate din aceste două categorii de proteine. Și având aceste percentuale mari, mult din ceea ce consumă sunt eliminate sau sunt depuse în formă de țesut adipos. Dar haideți să vedem ce mai conțin ouăle în afară de acești importanți aminoacizi. Deci mai conțin folați, calciu, zinc, fosfor, seleniu, vitaminele A, B5, B12, B2, B6, vitamina D, vitamina E, vitamina K, conține colina. Puterea extraordinară a găinilor ca să preia forma inferioară, precursoarea vitaminei A din plante și să o converteze pentru noi
în forma mult mai activă și mai absorbibilă a vitaminei A, face ca ouăle acestora să reprezinte un adevărat antidot împotriva pierderii vederii. Ouăle provenind de la găinile care sunt crescute în aer liber și mănâncă tot felul de ierburi și semințe și tot felul de viermi, gândaci și alte insecte pe care le găsesc scormonind pământul, conțin valori și mai mari și cu un spectru și mai amplu al acestor aminoacizi și a tuturor celorlalți nutrienți conținute în ele. Dacă consumăm o alimentație care cuprinde toți cei 9 aminoacizi esențiali, restul până la 20 corpul poate să-i producă. Dar dacă lipsește numai unul din cei 9, restul îi regăsim în această categorie a proteinelor neutilizate în scopul de masă musculară și ele vor necesita un surplus de insulină pentru a se depune sau pentru a fi consumate ca energie. Chiar dacă cineva consumă ceva care este foarte mult utilizat, dar consumă în cantități mai mari decât necesitățile organismului, acel surplus va fi utilizat pentru umplerea rezervelor de energie din ficat și mușchi, iar surplusul va fi depus în formă de țesut adipos sau eliminat. De asemenea, aceste ouă și alte produse provenite de la animalele crescute în libertate în mediul lor natural, care mănâncă mâncarea lor naturală, se pot consuma și crude, păstrând în totalitate toate proprietățile binefăcătoare și toți nutrienții în forma cea mai absorbibilă. Asta nu este ca să zic că ouăle crude sunt bune, iar cele coapte sunt rele. Ouăle coapte își păstrează majoritatea din aceste elemente nutriționale și sunt de preferat. Există multe studii științifice care demonstrează că consumul regular de ouă ridică nivelul de colesterol bun HDL și coboară nivelul de trigliceride la un nivel optimal. Dacă v-a plăcut acest video, vă rog să dați un like, să comentați și să vă înscrieți la canal.